Începând cu data de 1 mai, cardul de sănătate va deveni unicul instrument de validare și de contare a serviciilor medicale acordate în cadrul sistemului de asigurări sociale de sănătate pentru asigurații care au intrat în posesia lui. Pentru asigurații care nu au primit cardul de sănătate, furnizorii de servicii medicale vor verifica în sistem calitatea de asigurat a pacientului pentru a-i oferi serviciul necesar. Serviciile medicale acordate fără card de sănătate vor fi monitorizate separat. În data de 1 mai este asigurată permanența la Casa de Asigurări de Sănătate Suceava pentru activitatea cu publicul. De asemenea, se asigură asistența tehnică pe compartimentul IT pentru asigurați și furnizorii de servicii medicale. Asigurații pot apela numărul de telefon inscripționat pe cardul de sănătate pentru orice probleme sau nelămuriri legate de cardul de sănătate de luni până vineri în intervalul 8-20. Serviciile medicale de urgență se vor acorda fără să fie necesară validarea cu cardul, pentru că aceste servicii se acordă atât persoanelor asigurate cât și celor neasigurate. Copiii cu vârsta de până la 18 ani nu au primit card de sănătate. Serviciile se acordă necondiționat, indiferent dacă părinții sau tutorii legali sunt sau nu asigurați. Din cele 20.950 de carduri naționale returnate de operatorul poștal, la sediul CAS Suceava, în perioada 9 ianuarie-29 aprilie anul curent, am distribuit 3.976 carduri naționale persoanelor asigurate care le-au solicitat. Datorită numărului mare de persoane care solicită instituției noastre cardurile naționale, peste 250 de persoane zilnic, am prelungit programul de lucru cu publicul. Acesta este de luni până joi, între orele 8-16, vineri orele 8-14, inclusiv pe data de 1 mai.